Dragi telespectatori, dați-mi voie să vă prezint biroul lui Pichi Crăciunița și al lui Decebal Crăciun. Ei citesc și prelucrează scrisori ale copiilor din toată lumea. Îmi dați voie să vă prezint Decebal Crăciun. Și Pichi Crăciunița. Bună seara! Bună seara! Acum știm cine sunt persoanele. Vreți acum să știți ce fac exact? Uite, ei citesc scrisorile trimise de copii. Mulți copii scriu într-o scrisoare cum au petrecut anul, dacă au fost cu minți și cam ce cadou și-ar dori să primească anul acesta. O, ce bine! Asta înseamnă că știm cum au fost și ce-și doresc. Da, sigur că da. Acum, înainte de a începe să citim prima scrisoare, trebuie să ne facem exercițiul de sport, numit bila neagră. Ai dreptate, ai dreptate. 1, 2, 3, 4, 1, 2. 1, 2, 3, 4. 1, 2. 1, 2, 3, 4, 1, 2. 1, 2, 3, 4. 1, 2. 1, 2, 3, 4, 1, 2. 1, 2, 3, 4. 1, 2. 1, 2, 3, 4, 1, 2. 1, 2, 3, 4. 1, 2. 1, 2, 3, 4. 1, 2. 1, 2, 3, 4. Aoleu, ce-am transpirat, ce greu a ce de fost. sport am făcut, dar să știi că ne face bine. Foarte Ne bine. face bine. Da, foarte bine. Gata cu joaca. Acum avem de lucru. Uite, am aici teancul de scrisori. Da, Încep cu prima. da, te rog, citește și spune-ne de la cine e. Da, păi stai să mă uit. Stai un pic. A, da. Este de la Robert din California. Ha? Robert? Nu cunosc niciun Robert. Păi Și nici din California. Păi nici eu. Dar totuși noi suntem birou de cadouri și nouă ne scriu toți copiii. Nu contează dacă îi cunoaștem sau nu. Ai dreptate, ai dreptate. Citește, te rog, ce ne spune Robert. A, da. Robert ne scrie că a fost cu minte în anul ăsta și că și-ar dori cadou o mașină frumoasă la care trebuie să monteze roțile. Cum așa? Poți să ne arăți, te rog, un pic să văd ce... Hai să vă arăt ce-și dorește Ia Robert. să vedem. Arată-le și telespectatorilor, te rog. Asta este mașinuța pe care și-o dorește Robert. Pichi Crăciunița, să știi că arată foarte bine și spun sincer, și mie mi-ar place așa ceva. Frumoasă mașină. Foarte frumoasă mașină. Mhm. Foarte frumoasă mașină. Și dacă ne place atât de mult, eu sunt de acord cu dorința lui Robert. Și eu sunt. Și atunci pune, te rog, semnătura de aprobat pentru scrisoare. Da. Dăm, te rog, scrisoarea, uite, pix-o aici, fac o semnătură mare de tot și corectă, punct. Aici asta și te rog să o pui în teancul de trimis ca să primească Robert mașinuța, da? Ai dreptate. Da. Bun. Acum să știi că ar trebui să facem mai departe lectura scrisorilor, dar cred că trebuie să ne facem iarăși sportul. Bila neagră. O idee foarte bună. 1, 2, 3, 4, 1, 2. 1, 2, 3, 4. 1, 2. 1, 2, 3, 4, 1, 2. 1, 2, 3, 4. 1, 2. 1, 2, 3, 4, 1, 2. 1, 2, 3, 4. 1, 2. 1, 2, 3, 4, 1, 2. 1, 2, 3, 4. 1, 2. 1, 2, 3, 4. 1, 2. 1, 2, 3, 4. Aoleu! Acum obosit de la sport. E prea mult. Dar totuși ce bine ne face și cu gerul ăsta de afară, Da, nu-i e așa? bine. Și câtă zăpadă și Da, e iarnă de nu mai știm de noi. Pichi, uite-te, te rog, dacă mai ai vreo scrisoare de prelucrat, da? Da, ia să văd. A, da, mai e una. Care? E o scrisoare de la fetița Isabel din Spania. Bichi, să știi că nici pe asta nu o cunosc, Isabel din Spania. Oh. Ce ne scrie Isabel? Isabel ne spune că și ea a fost foarte cu minte anul acesta. Dar nu-și dorește niciun cadou, nu? Ba da, Ce-și își dorește acest lucru. Ce e? E o bucătărie de jucărie. Ce frumusețe și asta.
Da, Vicky, și asta e minunat. frumoasă, da. Minunat. Bine. Ești de acord cu cadou Izabelei? Că dacă da, dăm scrisoarea la aprobat, te rog. Da, cred că este un cadou foarte frumos și bun. Semnează, te rog. Da, dăm pixul ăsta unde e. Poftim. Da, mulțumesc. Facem o semnătură aici pentru Izabel, una mai mare, și fac 2 puncte pentru trimis. Pune, te rog, în teancul de trimis cadouri Da, pentru sigur, Izabel din sigur. Spania. O să plece cu al lui Robert odată. Bun. Dragă Vicky, Crăciuniță, eu cred că ne-am terminat treaba și putem merge acasă. Acum că, uite, mai avem lucruri de strâns și nu știu ce, dar nu putem să o facem înainte de, spune tu, Jocul cu bila neagră. sportul nostru. 1, 2, 3, 4, 1, 2. 1, 2, 3, 4. 1, 2. 1, 2, 3, 4, 1, 2. 1, 2, 3, 4. 1, 2. 1, 2, 3, 4, 1, 2. 1, 2, 3, 4. 1, 2. 1, 2, 3, 4, 1, 2. 1, 2, 3, 4. 1, 2. 1, 2, 3, 4, 1, 1, 2, 3, 4. 1, 2. 1, 2, 3, 4. A, nu, Nu dar să mai știi pot că mie să-și mi-a trebuie ajunge de aer. data asta. Deschide Da, da, geamul. să deschizi, Da, da. e foarte. De data asta eu m-am oprit, e prea mult, prea mult. Vicky, Crăciunița, bine că am terminat, ne-am făcut și sportul, am terminat cu tot ce era de făcut, trebuie să strângem aici. Hai să ne mulțumim telespectatorilor și să plecăm acasă. O, da, ce Ce bine. zici? O, da, ce bine. Ce? Hai mă, că m-a Vai. speriat. Ce m-ai speriat? Ce s-a întâmplat? Ce era să facem? Ce, Vicky? Ce? Păi uită-te și tu. Aici mai era o scrisoare și nici nu o văzusem. Era să plecăm de aici și să lăsăm scrisoarea asta necitită. Vai mă, Vicky, Crăciunița, ce bine că te-ai uitat și că n-ai lăsat scrisoarea asta aici și că rămânea neprelucrată. Ce se întâmpla? Dacă nu o citeam, nici nu vreau să mă gândesc. Ba, îți spun eu ce s-ar fi Ce? întâmplat. Ce? Un copil ar fi fost foarte trist. Pentru că ne-a trimis o scrisoare pe care noi nu am citit-o. Vicky, să știi că ai dreptate, copilul ar fi fost tare trist. Dar de ce să ne întristăm acum că din fericire ai găsit scrisoarea și de-abia aștept să-mi spui ce scrie acolo? Da. Ia să vedem aici. Știi? Se pare că nici copilul ăsta care ne-a trimis scrisoarea asta nu prea știe să scrie. Nu-i nimic, nici ceilalți n-au știut. Da, înțeleg câte ceva din ce ar vrea să ne comunice, chiar dacă nu știe să scrie. Ei, cum faci asta? Cum poți tu asta? Ei, Ai, mă spune. ăsta e secretul meu. Vicky. Uite, hai să-ți arăt în primul rând de la cine e Chiar asta scrisoarea. vreau să te întreb, de la cine? Cine ne-a scris? Scrisoarea asta este de la Anais din Brooksville. O fi Anaisa noastră? Despre ea e vorba? Dar sunt sigură că e de la ea. De la Anaisa noastră e. Citește repede ce ne scrie. Uite, Ce? draga noastră Anais a fost anul ăsta foarte des cu minte. Uf. Și cred că și-a propus ca și anul viitor să fie tot așa, ba poate chiar și mai bine. Vai, ce frumos. Știi ce mă bucur când au lucruri bune de la ea? Și spune-mi, te rog, ce-și dorește Anais? Nu sunt sigură, Ce? dar cel mai bine e să vă arăt. Ia. Dar ce e asta, Vicky, Crăciunița? Că nu... Ce e asta? Dar ia să vedem. Explică-ne, ce este? Imediat, că sunt și eu curioasă. Ia mă uit și eu mai bine. Păi nu se vede? Nu știu, zi. E un castel de prințesă făcută din Lego-uri. Ce frumusețe de castel își dorește Anais! Vicky, să știi că mi se pare o dorință foarte frumoasă și cu bun gust. Dacă ești de acord, hai să-i punem aprobarea și să-i trimitem lucrul ăsta. Da, Ce zici? sigur că da. Și știi Sigur ce? că da. De data asta am o rugăminte. Pui tu semnătura pe scrisoarea lui Anais, te rog? Da, sigur că da, cu cea mai dragă Aici. inimă. Te rog foarte bine, așa. Bravo, pune un tank acolo ca să fim siguri că îi se Așa. va trimite. Așa, o pun aici lângă scrisoarea lui Isabel și lângă scrisoarea lui Robert. Dragă Vicky Crăciunița, cred că acum, cu cadoul lui Anais, chiar ne-am încheiat munca pe ziua de astăzi. Da, acum sunt sigură că nu mai e nicio scrisoare. Ce bine! Cu ce încheiem? Muzica!
1. It's roll, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. It's roll, Jack. Don't you come back no more. Și It's pomfreva. roll, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. It's roll, Jack. Don't you come back no more. Dum da dum, dum ba dum bum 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 ba da dum. Don't you come back no more. Don't you come back no more. Don't you come back no more.